Salut, eu sunt Alex. Iar eu sunt Ștef. Suntem doi fani ai basketului care merg frecvent la meciurile echipei UBT Cluj-Napoca. De fiecare dată când ne vedem, ajungem inevitabil să vorbim despre basket, despre echipa Clujului, despre competițiile europene și despre atmosfera din sală. Așa că ne-am gândit să transformăm aceste discuții în ceva mai mare, un podcast. Vrem astfel să contribuim la promovarea basketului și să împărtășim pasiunea noastră din perspectiva unor simpli suporteri. Bine ați venit la ECO-U, Podcastul fanilor UBT Cluj-Napoca. Bună seara, bine v-am regăsit la un nou episod de Game Review. În seara asta de-abia ce ne-am întors și noi de la meci, am fost în arenă, am avut chef să vedem un meci live iarăși cu echipa acasă. A fost un meci foarte greu. Eu sincer, personal, când am pornit spre arenă, am pornit cu mai puțin optimism, mai bine spus. Însă băieții au reușit să mă surprindă foarte plăcut, cu toate că am jucat cu 4 jucători în minus. Și a fost un meci fain. Deocamdată s-a disputat ca o restanță în cadrul Ligii Adriatice și cele două echipe, Clujul și Sedivița Ljubljana, s-au întâlnit sesiunea asta sezonul acesta de 3 ori. Și da, să vedem cum a văzut și Alex meciul. Salut! Poți să spui multe lucruri despre echipa asta din sezonul ăsta. Ce nu pot spune că nu dau 100% pe teren. A fost un meci foarte bun făcut de băieții noștri. Cum ai specificat și tu, faptul că am avut 4 absenți, dintre care 2 dintre ei cei mai buni apărători ai noștri în meciul ăsta, în echipă, adică Guz și cu Taylor. Ne-am descurcat excelent. Să vedem pe viitor cum facem. Urmează meciul cu Ljubljana din deplasare și deja Richard nu putea să calce pe unul dintre picioare, n-a observat pe care, cred că pe stângul. Au și venit salvarea la un moment dat, au venit oamenii de la salvare, l-au cărat pe brațe aproape colegii la final. Și la fel, Ras a jucat 36 de minute, Cric 37 de minute. O să se resimtă oboseala asta, sper ca băieții să revină. Practic Măcar azi noi am jucat doi dintre ei. Noi azi am jucat practic în 8 oameni. Cam asta a fost rotația. Da, în timp ce ei au rotit în afară de Ustun, au rotit toată echipa. Da. Deși și la ei DJ Stewart a jucat 30 de minute, Hurt 25, Scala 24. Deci pe final tot echipa principală, să zic așa, a jucat. Dar mi se pare că s-au luptat pentru fiecare minge posibilă, știind că șansele sunt împotriva lor, având în vedere că ne lipseau 4 oameni din rotația de bază și ne fiind nici obișnuiți să jucăm în formula asta. A fost o formulă mai inedită, să zic așa. Mi se pare că s-au descurcat excelent. Doar laude am pentru echipă în meciul acesta. Acum cât de cricotași suntem noi, sigur găsim niște chichiți de care să ne luăm, dar da, victoria de la final asta contează. La cât a țipat Silva la Culvietis meciul ăsta și ok, pe bună dreptate, pot să înțeleg. Dacă e să iei negativ, nu reușește în apărare nu reușește să îți țină deloc omul, din păcate, e foarte ușor blocat sau foarte ușor nu face rotația defensivă și își lasă foarte mult omul liber. Chiar vorbeam astăzi cu un prieten la meci, cred că de foarte mult timp nu am mai văzut o tripă al lui Culvietis și în meciul ăsta a venit. Nu mi-amintesc când a fost ultima tripă a lui. În apărarea lui nici nu prea m-a jucat. Într-adevăr a jucat mai puțin. Oricum meciul a început foarte bine pentru noi și în același timp foarte rău, pentru că și Miletic și Caesar au luat 2 greșeli personale cred că în sfertul 1 amândoi aveau 2 greșeli, la final de sfertul 2 cred că aveau 3 sau poate chiar 4, dacă nu mă înșel amândoi. Eu în momentul în care am văzut că Miletic și amândoi încep să facă greșeli personale, să fluiere greșeli la ei, am zis ok,
șansele scad și mai tare, dar băieții ne-au demonstrat contrariul. Ar mai fi aspectul negativ liberele, dar aici am de spus un lucru, faptul că venim după o deplasare la cei de la Bosna, unde nu a fost deloc un meci ușor. Venim după, aici am avut un meci în care au lipsit, jucând în 8 oameni, majoritatea au fost storși de energie, se vedea inclusiv la Cric, era roșu tot la final și mi era de așteptat din păcate, să ratăm și de la libere, dar e bine că nu ne-a costat acest lucru și ei au ratat. Am avut exact același număr de libere, exact la fel. Da. Aici vreau să mai adaug o chestie, poate așa se influențează. Mi se pare că jocul a fost foarte fragmentat, multe momente de arbitraj indecise și mai ales în momentul în care tu ca jucător te pregătești, te duci la libere și după aceea intervine arbitru și întrerupe meciul sau ceva, îți rupe foarte, foarte mult din ritm și asta te afectează chiar și la libere. Da, așa e. Din păcate, arbitrajul a fost foarte ciudat. Trebuie revăzut meciul, dar așa din sală, la prima vedere, au fost niște decizii destul de ciudate. Nu s-au fluierat anumite faulturi, nu s-au fluierat abateri de pași la un moment dat. S-au fluierat poate niște faulturi foarte ușoare. A fost o manieră de arbitraj inconsistentă. E bine că n-am picat în capcana asta să ne enervăm și la clinciul dintre Russell și Gibson acolo. Russ și-a păstrat calmul, cred că putea să iasă puțin mai rău de atât, dar sincer, decizia acolo consider că a fost corectă acolo. Da? Mie sincer nu mi s-a părut că ar fi meritat faul împotriva lui. Chiar mi s-a părut că a fost calm. Decizia de a acorda lui Gibson 2 faulturi și un tehnic a fost complet de acord, nu am ce să comentez acolo. Nu, scuze, n-am specificat, mă refeream la faptul că l-au dat pe Gibson afară. Într-adevăr, okay. Nici eu nu am înțeles exact de ce i-au dat fault și lui Fats. Mi se pare că posibil, poate pe reluare, poate a întins și el puțin piciorul atunci când s-au intersectat, nu știu exact, dar a ieșit bine pentru noi oricum, adică le-a lipsit unul dintre oamenii de bază pe finalul meciului și a contat, cred că a fost un punct mental destul de important în meci și aș vrea să remarc din nou, venind după niște meciuri foarte bune. A fost meciul cu Budućnost din Eurocup, a fost meciul cu Budućnost tot din deplasare din ABA, unde chiar dacă am pierdut, am arătat tărie de caracter, am arătat că jucăm cu inima și că sunt o echipă în adevăratul sens al cuvântului, revenind de la aproape 20 de puncte. După aceea am fost extrem de aproape de semifinalele Eurocup, au jucat, a fost superb meciul respectiv, din nou mi s-a părut că a fost foarte bine pregătit. După aceea meciul cu Bosna, acum meciul cu Sedevita, unde am jucat în 8 oameni, dintre care cei 2 pivoții noștri au fost scoși aproape complet până în sfertul 4. Benaltit a jucat mai mult decât Miletic și decât Caesar, spre exemplu. Miletic a jucat 15 minute și a dat 18 puncte. A fost providențial în sfertul 4 și vreau să îi dau cezarului Fats cu cele 2 triple de la finalul sfertului 3, când aveau 6 puncte Sedevita, a întors meciul în favoarea noastră. Acolo a fost un moment foarte important. Da, complet de acord că din ce am observat, noi am condus destul de bine tot meciul, că am fost în frunte tot meciul, în afară de sfertul 3. Acolo au prins un momentum foarte bun adversarii și Fats a venit excelent la final cu 2 triple, dacă nu mă înșel, și a egalat tabela. Au intrat la pauza pentru sfertul 4 numai bine, tot a fost resetat și cred că sfertul 4 s-a văzut acolo motivație în plus, poate și sala a ajutat foarte mult jucătorii și s-a văzut o diferență de atitudine, mai multă luptă am văzut, mai multă implicare. Cred că dacă este să ne uităm așa un pic în statistici, ce zice că în afară de punctele aduse de Caesar, de Russell sau de Crick, cred că pe lângă astea și faptul că
ne-am luptat foarte mult sub coș. Am acumulat 54 de puncte sub coș față de 30 ale adversarilor și în același timp am și recuperat foarte, foarte bine comparativ cu ei. Ce ar mai fi de adăugat, cred că aici ne-am obișnuit cu faptul că echipa de start a avut o contribuție majoritară a punctelor. Banca nu este cum este, am avut o rotație scurtă, însă oricine a venit a contribuit bine. Din păcate, mi s-a făcut un pic milă de Miron, am văzut astăzi că a avut niște momente în care Silva s-a luat de el, motivat, nu zic nu, a avut niște greșeli acolo, dar da, echipa a luptat foarte mult, am văzut foarte, foarte multă luptă, foarte multă dorință, motivație, câteva momente de lipsă de comunicare, parcă cum ai spus și tu la rotația defensivă. Dar da, mi-a plăcut ce am văzut. Destul de greu având în vedere faptul că asta nu e formula cu care noi jucăm de obicei. E cum a fost și în Cupa României, ce vorbeam și legat de Cupa României, faptul că meciul by default a devenit mai complicat în momentul în care tu trebuie să joci pe Patrick 30 de minute, cu Altit joci 20 de minute, în meciurile din Eurocup sau ABA, în mod normal nu jucăm atât de mult în formula respectivă și era de așteptat să apară anumite erori. Nu mi s-au părut atât de multe, am avut 13 turnovers și totuși pe second chance s-a văzut faptul că și pe fast break noi am avut mai multe puncte ca ei, deși au avut doar 6 turnovers, dar într-adevăr am dominat lupta la recuperare și overall procentajul aruncărilor din acțiune a fost mai bun față de ei, dar Da. faptul că am reușit să dominăm lupta la recuperare fără, în sfertul 2 și în sfertul 3 noi am jucat aproape complet cu Altit în teren și am Da. reușit totuși să dominăm lupta. Da, asta e o Important chestie asta. foarte importantă de marcat, dacă mai ales pe partea de recuperări ofensive, având în vedere că noi am jucat, cred că cel puțin jumătate de meci fără Mile și cu un pivot subdimensionat, toate astea am stat bine la recuperări. Caesar este un atlet foarte interesant, reușește să compenseze lipsa de înălțime printr-o poziționare foarte bună, de obicei are foarte multe recuperări și astăzi a terminat cu 9, a fost aproape de double-double, a avut și 10 puncte și în schimb la Mile, pe Mile l-ajută și faptul că este el înalt, dar la Mile a venit foarte, foarte important pe final acel tip-in care ne-a câștigat meciul, adică acolo a fost practic, a pus capăt oricărei speranțe a slovenilor. Și vreau să spun din nou și de Russell, care a dat niște pase foarte interesante și a fost aproape de triple-double. A avut 7 rebound-uri cu 13 asisturi și 27 de puncte. Încă 3 rebounds și încă 4 turnovers. Și era 4-double. Quadruple double sau cum e asta, da. Quadruple double. Îmi place sincer să-l văd pe Russell în postura de facilitator, nu doar scorer. Mai ales că din punct de vedere al șanselor nu și-a asumat foarte multe aruncări, însă a fost eficient. Să ai un procentaj de 62% de la 3 și 3 din 7 de la 2 e super ok. Mi-aș fi dorit un pic mai bine de la liber, dar mă rog, doar pe echipă în total au o problemă acolo, dar da, faptul că a reușit să-și implice mai mult cu echipire a contat foarte mult, zic eu. Inclusiv în meciul cu Bosna, pe care nu cred că l-ai văzut, eu nu l-am văzut, nu am apucat din păcate să-l văd, dar m-am uitat așa puțin peste statistici. A avut 7 din 10 de la 3 puncte Russell în meciul respectiv. Da. Și inclusiv Crick a jucat bine și mi se pare că ușor redevine acel mici de care aveam nevoie. A fost așa vreo câteva meciuri rătăcite în care nu a livrat, dar revine la adevărata lui valoare, ușor la potențialul pe care l-a arătat tot sezonul. Da, sincer aveam Și nevoie de Dale- asta. Scuze. Chiar aveam nevoie într-adevăr de asta. Te rog. Vreau să spun că aveam nevoie foarte mare de astfel de contribuții din partea celor doi, având în vedere că am jucat fără un alt jucător care a contribuit foarte mult pe tabele în meciuri în general, cum a fost Molinar, și un alt jucător care a fost
surprinzător în multe meciuri, cum a fost Woody. Deci practic am jucat cu un conducător de joc care a fost Fats și ocazional Richard și cu Miron. Și m-a înteput inclusiv faptul că nu l-am avut pe Guz, care în meciurile trecute s-a apărat la Stewart destul de mult. M-am temut că o să facă cam ce vrea din Mici, dar meciul ăsta mi se pare că Mici chiar s-a întrebuințat atât în atac cât și în apărare foarte mult. Adică a reușit Stewart să marcheze, dar din niște aruncări foarte grele. Oricum este un jucător bun și cred că ne-am mai exprimat admirația față de el și faptul că ni l-am dorit la echipă, Da, cine da, știe, din sezonul viitor. În continuare a demonstrat că este un jucător de clasă, este un jucător extrem de atletic. Da, cum ai spus, a jucat doar cât 30 de minute, dar uite că a contribuit cu 20 de puncte pe tabelă, are o aruncare foarte înaltă, se lasă foarte mult pe spate, abia poți să-l aperi fără să-l faultezi, nici nu prea ai cum. Asta voiam să zic, și are aruncarea aceea, fade-away-ul ăla cumva, se lasă mult pe spate, cel puțin de la stop shoot de 2 puncte e letal aproape. Nu prea are cum să-ți rateze, pentru că nu ai cum să-l aperi, capac nu ai nicio șansă să-i pui, e și stângaci, e și mai greu de apărat by default. Dar da, clar ni le-am dorit la echipă de anul viitor. Da, Să vedem. Eu aș putea să fac o prospecție acum. Eu aș spune că Culvietis nu o să mai fie la echipa anul viitor. Deci eu nu l-am văzut, cred că pe Silva țipând niciodată atât de mult la un singur jucător într-un singur meci. Nici măcar la Ben, care kudos, 8 puncte, aproape season. de 10 puncte, MVP. Atâta zic. Măi, ăsta a fost recordul lui de sezonul ăsta. MVP. Da, așa este. Da, putea să aducă chiar 12, că au avut 2 faze în care s-a încurcat singur. Dar, da, foarte, foarte ok. Dacă contribuie așa în fiecare meci, e super ok. Asta ne arată puțin că poate fi cât de cât util și nu neapărat în meciurile din ABA, cât și pentru meciurile din play-off din România, unde clar o să prindă multe minute, având în vedere că are pașaport românesc, are cetățenie. Și acolo chiar avem nevoie, s-a văzut destul de clar faptul că suferim la români. Din păcate Richard, nu știu dacă, sperăm să nu fie nimic foarte, foarte grav. Nu m-am uitat sincer la conferința de după, O să urmări și dar după. Da, chiar să sperăm că nu este nimic foarte grav și probabil nici la ceilalți jucători, probabil or să revină, dar e foarte bine că am câștigat, ne dă și speranța la locul 5, care ne-ar duce cel mai probabil într-un play-off cu o primă rundă cu Budućnost, o echipă pe care am întâlnit-o deja de 2 ori și știm că putem să o batem, știm că avem o șansă. Da, noi în acest moment suntem pe locul 6 la egalitate de victorii cu Sădevița, așa-i? Dacă nu mă înșel. Da, așa este. Avem coșaverajul puțin mai slab ca al lor, dar să vedem acum, sâmbătă urmează meciul din deplasare cu ei, sperăm să recuperăm câțiva dintre jucători, dacă nu o să fie foarte greu să joace aceiași jucători, aceleași minute și același tip de basket la câteva zile distanță. Dar ce sigur este că șanse extrem de mici ca cei de la Bosna sau Igochea să ne mai ajungă, sunt 3 victorii între noi, dar la fel și șansele de a ajunge pe locul 4, la fel 3 meciuri diferență între noi și Budućnost și Serena Zvezda. Dar oricum ar fi, o să avem un meci ori cu Budućnost, ori cu Steaua Roșie acasă. Să vedem. Cu Budućnost avem mai multe șanse, poate chiar putem să trecem de ei. O semifinală de ABA League cu Dubai sau cine termină pe locul 8, probabil cu Dubai ar fi, sau Partizan ar fi incredibil. Ar fi dar frumos, să vedem. Ar fi frumos. Poate mă grăbesc puțin. Să vedem. Cum zice, exact cum zice și coach. Da. Chiar, da. Exact. A fost o victorie superbă, nu așteptam să o luăm, foarte bine a prins, excelent. De acum o luăm pas cu pas și vedem ce se întâmplă în următoarele meciuri.
Bravo băieți, tot așa. Așteptăm să-i revedem și pe ceilalți. Foarte faină cine vin cu inițiativa de la ei, cu tricourile alea cu Free Woody și nu știu ce. Nu că ai văzut? Da, foarte, am văzut pe story la U. Da, Da. foarte, foarte funny. Păi a primit, dacă nu mă înșel, 3 etape de suspendare Woody. 3, am crezut Ceea doar ce una. cred că 3 a primit. Păi nu că n-a jucat nici în meciul cu Bosna și dacă nu mă înșel, nu joacă nici în meciul din Slovenia. Și mi se pare destul de mult totuși, adică probabil a văzut majoritatea lumii acel brawl din meciul cu Budușnost. Nu a fost extrem de violent, adică Mi se pare mai degrabă mi s-a jucătorul părut că s-a adversar a întâmplat fost nimic. mai... Da, Acum, recalcitrant. da, să vedem. Dar din ce știu a primit 3 și nu o să-l avem nici în deplasarea asta. Deci el este unul dintre jucătorii pe care sigur nu o să putem să-i folosim. Poate mă înșel, sper să mă înșel. Dar eu așa știam. Și vreau să mai zic de sală. Mi s-a părut că au fost 4600 de oameni, s-au simțit în unele momente ca 10.000 de oameni. Da. Deci atmosfera mai frumoasă ca meciul cu Steaua Roșie, sincer, mi s-a părut. Mi se pare că sala a reacționat extrem de bine la jocul echipei. Cu toate, nu știu, eu am văzut pe grupul ăla de fani, am văzut niște dispute acolo, cum că tribuna, galeria a scanat cumva împotriva, sau mă rog, contra sălii, n-am înțeles, dar mie mi se pare că a fost atmosfera faină. Poate greșesc, nu știu, dar chiar s-a părut foarte fain. Și Crainicul a ajutat foarte mult, a mai antrenat un pic, sala a prins foarte bine. M-am observat și eu, voiam să zic și de asta, faptul că cumva galeria refuza să cânte alături de sală și ulterior cântau, adică dacă sala striga haideu, haideu, ulterior venea și galeria cu partea aceasta. Probabil a venit și în faptul că pe grup s-a vorbit foarte mult despre acel suporter care stătea la microfon și au fost destul de multe comentarii împotriva lui, care anima și probabil cei din galerie se simt că nu pot să, nu știu, aibă sala cumva și inclusiv la imn, la final, că dioptria a început înainte de a începe Hiena, liderul galeriei. Da, dar eu zic că astfel de dispute nu și-au rostul, sincer. Ideea e că noi trebuie să fim acolo pentru echipă, echipa ne unește, sportul ne unește, astfel de evenimente ne unesc. Nu trebuie să căutăm motive să ne urâm unii pe alții și să ne vorbim de rău. Da. Până atunci, eu zic că haideți să ne bucurăm de basket, ne bucurăm de efortul băieților, sperăm că va fi recompensat susținerea noastră și cu mai multe victorii din acest fel, poate chiar mai faine, și să fie sănătoși toți, să se recupereze cei care au nevoie și ne vedem la următorul episod. Haideu! Mulțumim! Ciao! Ciao! Iar pe voi, vă invităm să ne lăsați părerile voastre despre acest episod sau despre acest podcast în comentarii. Ne ajută foarte mult și dacă ne lăsați un like sau dacă vă subscrieți canalului sau dacă ne dați un follow. Puteți chiar să distribuiți celor cunoscuți pasionați de basket. Ne găsiți pe YouTube și pe Instagram.